Salut! Pentru a crea o comandă pentru un transportator atunci când încărcătura nu este încă înregistrată, va trebui din meniu să alegem comenzi transportatori și se va deschide lista cu toate comenzile pentru transportatori. Aici găsim butonul de adăugare comandă căruci. Se va deschide o fereastră nouă unde vom crea comanda dată. Selectăm sau adăugăm un transportator nou. Selectăm persoana de contact, șoferul, numărul de înmatriculare, modul de transport și tipul caroseriei. Putem să-i atribuim un număr la comandă, iar pentru următoarele comenzi, aplicația le va atribui numere în creștere. Setăm termenul de plată și valuta. Adăugăm locațiile de încărcare și descărcare, detaliile încărcăturii, data și ora de încărcare sau descărcare, precum și careva observații. Selectăm sau creăm serviciul pentru care se face comanda dată. Adăugăm sau selectăm termenii și condițiile comenzei de transport. Salvăm comanda de transport. Acum comanda de transport este înregistrată în baza de date și aceasta poate fi generată în document PDF în limba română-rusă sau în limba engleză. Din butonul Acțiuni alegem varianta dorită. Marcăm dacă dorim să includă ștampila companiei. Tot din butonul Acțiuni putem să alegem opțiunea de expediere direct pe e-mail. La fel se alege limba documentului și se marchează dacă să includă ștampila. Salvăm și închidem comanda de transport. Metoda de bază care noi o recomandăm pentru crearea comenzei de transport este direct din încărcătura deja înregistrată. Mergem la lista de încărcături și de aici deschidem încărcătura dată. Din butonul Acțiuni alegem Creează comandă transportator. Se va deschide o nouă fereastră cu toate câmpurile autocompletate. De asemenea, toate câmpurile pot fi editate sau modificate. Selectăm sau adăugăm un transportator nou. Selectăm persoana de contact, șoferul, numărul de înmatriculare, modul de transport și tipul caroseriei. Putem să-i atribuim un număr la comandă, iar pentru următoarele comenzi, aplicația le va atribui numere în creștere. Setăm termenul de plată și valuta. Selectăm sau creăm serviciul pentru care se face comanda dată. Adăugăm sau selectăm termenii și condițiile comenzei de transport. Salvăm comanda de transport. Acum comanda de transport este înregistrată în baza de date și are legătură cu această încărcătură. De asemenea, acum putem genera document PDF în limba română-rusă sau în limba engleză. Din butonul Acțiuni alegem varianta dorită. Marcăm dacă dorim să includă ștampila companiei. Tot din butonul Acțiuni putem să alegem opțiunea de expediere direct pe e-mail. La fel se alege limba documentului și se marchează dacă să includă ștampila. Salvăm și închidem comanda de transport.